Orașul perfect. Mașini pe trotuare, pietoni pe carosabil. București, drumul Taberei. Pericole și pentru unii și pentru alții. Toate intersecțiile sunt pline cu mașini parcate periculos. Din cauza asta sunt foarte multe accidente cu implicare de pietoni care ies de după astfel de mașină și merg direct sub roți. Avem și parcați de-a latul trotuarului. De-a lungul un cap puțin. De-a latul de domnul. Și avem multe mașini. Aici pe Alea Calate sunt blocuri cu parcări subterane. Dacă ai stat să le cauți, toate sunt folosite ca de barale. Nimeni nu-și ține mașina acolo. Deseori nici în fața blocului. Da, așa, pe spațiile vers, pe trotuar, parchează toată lumea. E bine, aici sunt două mașini în fața garajului. Alea Calatis, pe lângă secția de poliție. Cu deșeuri mai mult descoperit decât acoperit în prelungirea Ghencea. Dacă nu-i poliție să-i verifice, pentru că poluează și pune în pericol ceilalți participanți în trafic. O piatră de aceea poate fi luată de vânt, scadă peste parbriz, pietoni. De transport public fără refugiu. Și oamenii stau la umbră unde pot. Valea Wolfu, în prelungirea Ghencii. Palau și rușine. Cam câte smart parking-uri din astea trebuie ca să scoatem milioanele de vehicule de pe trotuare. Inclusiv pe astea abandonate. Bucureștiul e cimitir de mașini. Toată România e cimitir de mașini. Și-a dus unul un BMW vechi, șifonat, înmatriculat provizoriu în Românica și l-a parcat pe trotuar, ca și toți ceilalți. În prelungire Ghencea, la granița între două sectoare. Cum sunt două sectoare aici, mă așteptam ca primarii să concureze între ei, ciucul cu piedone, să treacă. Am făcut stații de așteptare și pe partea asta oamenii se dăpostesc sub copaci și pe partea cealaltă oamenii se dau la dos unde apucă, pentru că nu există stații de așteptare. Și tot bulevardul Ghencea încolo înspre oraș e fără stații de așteptare. La fel, prelungirea Ghencea până la șoseaua de centură e fără stații de așteptare. Dacă oamenii ăștia sunt de mâna a doua, ce să ne deranjăm? Înțeleg
Florea cu Mutu, că erau de la PSD, dar ăștia la alți doi sunt din alte partide. Degeaba. Grandioasa intersecție a bulevardului Ghencea cu bulevardul Brașov și prelungirea Ghencea. Noroc de copacul ăsta care are un ram deasupra stației de așteptare, că oamenii se dau la umbră, altfel nu există niciun refugiu în toată stația decât niște bănci care nu găsești umbră. Și mai departe tot bulevardul Ghencea și toată prelungirea Ghencea renovată e expusă soarelui și ploii. Cam așa arată viitorul capitalei în sectoarele 5 și 6.